Ne aflăm în una din cele mai apreciate suburbii ale Brașovului, Comuna Cristian, ca să vă prezentăm o casă de 285.000 de euro și haideți să mergem să o vedem. Proprietatea deține 500 de metri de teren, 390 de metri de curte liberă și așa o priveliște frumoasă. Haideți să mergem la interior să vedem cum este compartimentată casa. Aici avem o cameră tehnică unde va fi amplasată pompa de căldură, baia de servici. Aici avem un plus mare a acestei proprietăți, este bucătăria decomandată, cum își doresc desigur mulți dintre noi. Living-ul, care are și ieșire la terasă. Casa are 145 de metri pătrați utili, încălzire pardoseală jos, cât și la etaj. Avem niște geamuri largi în spatele meu, pe corpul scării. Aici avem baia de la etaj, cea de-a doua baie a proprietății. Haideți să mergem și în dormitorul matrimonial, care are și a treia baie. O zonă pentru dressing și un balcon. În curând aici vor fi aduse balustrada de sticlă. Haideți să vedem celelalte dormitoare. Aici, dreapta-stânga, avem dormitoare. Ambele au ieșire la un balcon comun. Și punctul forte, iarăși priveliștea. Vă lăsăm să savurați un pic. Și haideți să mergem în următorul dormitor. Și ultimul dormitor al proprietății, iarăși, cum am spus, cu ieșire la balcon. Și cu munții noștri frumoși. Dacă doriți mai multe detalii, puteți să ne contactați telefonic sau prin mesaj.